Salut, dragi prieteni! Astăzi o să testăm acești biscuiți Dalgona, unii cu vanilie și cu... nu știu cu ce este. Cu unt. Și haideți să-i testăm. Și uitați cum arată. Vă place cum arată? Și haideți să-i testăm. Hai să... Și uitați-o și pe asta. Și sunt două variante și haideți să le testăm, să vedem cum este. Începem cu unul. Cam așa arată biscuiții Dalgona și haideți să-i testăm. Chiar arată ca niște biscuiți normali. Și acum fiți atenți. Nu mai decupa aia. Uitați. Nu mai vede. Este foarte bun. Și eu o să fac asta de aici. Sunt buni? Chiar sunt buni. Bun? Da. Eu o să-i dau nota 10 din 10. Tu, mamă? 7 le dau eu. Eu le dau fix 10. Hai să testăm și pe ceilalți de vanilie. Haideți să-i testăm. O să-i testăm și pe ceilalți cu vanilie. Sunt niște biscuiți normali. Sunt niște biscuiți normali. Dar sunt buni. Biscuiți, da. Acum testăm varianta asta cu vanilie. Oh my god, man! Uitați-vă cum arată astea, chiar arată la fel, arată mai închis, arată mai închis, nu? Da. Da, ăștia chiar a fost și mai bun. Domnul și eu. Ăștia sunt mai buni. Eu. Tu ce nu să-i dau? Eu să le dau 9. Și o 10 din 10. Chiar ăștia sunt mai buni. Și scrieți în comentarii să vă duceți și voi la Mega și are și să vă las ce variante sunt, că sunt și cereale, sunt mai multe modele de care vreți voi. Vă pup, pam!